La miezul nopții, la unitatea medicală numărul 4, în orașul provincial siberian Gudela. Serviciul de urgență. Vara, orașul a sărbătorit jubileul său de 500 de ani. Case cu dantelă sculptată, ierni adevărate rusești cu ger și ninsoare, institute și universității și, desigur, spitale. Dar această unitate medicală are o reputație proastă. O numesc filiala cimitirului din cauza mortalității ridicate a pacienților. Nu doar în timpul epidemiei, ci și în vremuri de pace după războiul cu virusurile. De ce? O întrebare retorică. În același timp, la urgență sunt aduși toți, atât cetățeni obișnuiți și respectabili cu reședință și loc de muncă oficial, cât și mutilați sau înghețați, bețivi, cerșetori și drogati în stare de inconștiență. Asistentele nu-i plăceau pe cei din ultimele categorii și era un motiv întemeiat. Iarăși au adus acești cerșetori cu alcoolici, blestemații. Ultima dată am făcut analizele unui astfel de individ timp de 2 ore, iar el a dormit la noi toată noaptea, dimineața a luat rezultatul și l-a aruncat la gunoi. Îți dai seama, Maria, este muncă, timp, medicamente, nenorociților. Iar oamenii au fost nevoiți să aștepte, cei care au venit cu ceva serios la urgență. Eu eram singură noaptea în laborator și nu pot să mă descurc. Se plângea laboranta Sveca. Dar e clar, Sve, nu putem să-i lăsăm pe stradă, sunt oameni, îi răspundea asistenta Maria. La care Sveca doar făcea o grimasă și se înțelegea că niciun cerșetor nu este om, ci o eroare a naturii. Maria Iris visa să devină doctor, de fapt în copilărie visa să fie veterinar. Visul nu a apărut din nimic. În timpul vacanțelor, ea locuia cu bunica și bunicul într-o casă din lemn, așa că prezența celor mai diverse animale de companie în gospodărie era o chestiune obișnuită. Casa era situată aproape de o pădure mică, iar bunicul aducea adesea acasă fie un arici rănit, fie un vulpoi cu piciorul rupt în capcană. El îngrijea oaspeții din pădure, iar Maria ajuta, iar primăvara animalele erau eliberate în pădure, acasă. Pe măsură ce a crescut, Maria a realizat că vrea să ajute și oamenii și a concluzionat că este mai bine să fie o asistentă bună decât un medic mediocru. Nu a reușit să intre la facultate. A terminat școala de medicină cu diplomă roșie și aproape imediat a început să lucreze în spitalul municipal. Deși a fost chemată la o clinică privată, a acceptat oferta directorului, dar a lucrat acolo exact o săptămână, iar povestea a fost așa. Odată, în instituția medicală s-a întrerupt curentul, chiar în momentul în care laboranții lucrau la analize. O parte dintre ele erau pentru un pacient cu suspiciune de cancer, desigur, totul trebuia refăcut, nedeterminatele aruncate la gunoi, cerându-și scuze de la oameni și luând din nou sânge, frotiuri și așa mai departe. Iar pe seama spitalului, desigur, ceea ce a urmat a șocat-o pe Maria. Curentul a fost restabilit după 15 minute. 2 laborante adunaseră deja sticlele distruse cu analize pentru a le arunca la gunoi, dar în laborator a intrat cu forța medicul șef. Ce faceți, proaste nenorocite? Bovine stupide! A strigat muțun Alexandru Evgenievici. Ați înnebunit! Scriem în analizele medii pe spital. Nu am de gând să plătesc din buzunar pentru proștii bogați care nu au și nu au avut cancer. Ei pur și simplu nu au unde să cheltuie banii. Maria a rămas cu gura căscată. Serios? Și dacă au? Și tu cine ești aici? Ce faci în laborator? Sunt noua asistentă, dar plec imediat. Și voi spune jurnaliștilor cum faceți analizele și cum tratați pacienții. Poate că și proștii bogați vor scădea la voi, a spus fata și a ieșit din birou trântind ușa. Ah, nenorocita! A auzit ea în urma ei. În cele din urmă, după o săptămână de muncă, nu a fost plătită, explicându-i că Maria a fost și ea responsabilă pentru presupusele fiole distruse cu medicamente scumpe. Și să fie recunoscătoare că i-au dat carnetul de muncă fără înregistrare și au lăsat-o fără articol. Fata s-a conectat cu jurnaliștii, dar s-a lovit de un zid rece, când reprezentanții mass media au aflat numele proprietarului clinicii. La început nu a înțeles nimic, dar apoi mama, care lucra în domeniul publicității, i-a explicat rapid totul. Maria, draga mea, trebuie să te întristezi, a spus Galina Petrovna Iris. Muțun sponsorizează jumătate din proiectele orașului de la primărie și hrănește lunar ziarele noastre, așa că nimeni nu va publica informații compromițătoare despre el.
Orașul nostru este mic, toți vor nu doar să mănânce pâine uscată, ci și cu unt și brânză, dacă nu pentru ei, măcar pentru copiii lor, înțelegi? Nu, mamă, nu înțeleg, el face lucruri monstruoase, este o crimă. Sunt de acord, dar asta ar trebui să facă nu niște absolvente tinere ale școlilor de medicină, ci operatori adulți și reprezentanți ai procuraturii. Nu te îngrijora. Mă voi întâlni cu oamenii potriviți și voi transmite informația. Această clinică va fi investigată. Adevărat? Adevărat. Și tu unde mergi acum? Pot să mă înțeleg cu... Nu, mamă, nu trebuie să te înțelegi. Mă voi descurca singură, altfel cum voi acumula experiență? Mă voi duce la o policlinică obișnuită pentru oameni obișnuiți, altfel de ce am ales profesia de medic? Bine, nu mă opun, draga mea. Galina i-a mângâiat fiica pe cap. În copilărie îi spuneau Mariei Codița din cauza părului ei lung și ondulat. Buclele fetiței erau mari, de o culoare castanie strălucitoare. În combinație cu nasul ei ușor răsucit, buzele, fundița și ochii de un albastru intens, semăna cu un înger. De fapt, caracterul ei jucăuș și energia incredibilă o transformau destul de repede într-o fetiță răutăcioasă, deși nu aducea niciodată nenorociri și distrugeri. Pe măsură ce a crescut, Maria, sau Mașa cum îi spuneau cei de acasă, s-a transformat într-o tânără frumoasă cu o poziție activă în viață. A doua zi, Maria s-a dus la Departamentul de Resurse Umane al Unității Medicale numărul 4 și a fost trimisă imediat la un interviu cu asistenta șefă. Aceasta, văzând diploma roșie și viitoarea angajată competentă, s-a bucurat foarte mult și a trimis-o imediat să se angajeze. Era o lipsă acută de personal medical în spitalele și policlinicile bugetare. Deși orașul lor era considerat un centru studențesc al Siberiei, cu una dintre cele mai bune facultăți de medicină din țară, absolvenții dispăreau ca prin magie în aer. În fiecare an, 250 de persoane dispăreau ca în apartamentul nefericit al maestrului și Margaretei lui Bulgakov. Medicii experimentați cu multă experiență explicau acest fenomen în moduri diferite. De exemplu, în ceea ce privește chirurgii, vicele medicului șef, San Sănică, cu care Maria s-a împrietenit, iar în acest spital lucra deja de 2 ani, spunea următoarele. Înțelegi, Maria, când elevii de liceu intră pentru prima dată la medicină, ei își imaginează vag cu ce se vor confrunta în practică. Acest lucru se aplică în special chirurgilor. Specializarea îngustă începe în anul 3, iar practica doar la finalizarea studiilor. Când ajung în policlinica și spitalul de stat, ei văd situația reală, nu una inventată. Cețea romantică se risipesc, supraaglomerarea cu pacienți, imposibilitatea de a câștiga bani decent fără zile de muncă epuizante, iar uneori și conștientizarea propriei neputințe, aceasta este cea mai terifiantă. De ce neputință? Nu este bine să minți. Nu poate face totul și este normal. Așa este, dar nu despre asta vorbesc. Sistemul uneori distruge totul, și tu vei înțelege asta în curând. Cu câțiva ani în urmă, când tu abia începeai să studiezi, în orașul nostru a fost introdus un sistem experimental în care banii merg după pacient, adică persoana a venit la spital, a primit ajutor, iar factura pentru acest ajutor a fost plătită de compania de asigurări care a emis polița. Fiecare policlinică avea propriile înțelegeri cu asigurătorii. Deoarece regiunea noastră a fost prima, nimeni nu a reușit să se familiarizeze cu această noutate. A ieșit ca întotdeauna și chiar mai rău. Oamenii veneau la policlinica lor, la care erau atașați în funcție de locul de reședință pentru a obține, de exemplu, un bilet pentru ecografie a riniilor sau stomacului într-o altă instituție medicală. Deoarece în policlinica lor nu existau echipamente corespunzătoare și ce? Nimic. Li se dădea acest bilet, oferindu-le ajutor în policlinica lor. În același timp, pacientul trebuia să fie examinat nu de un specialist îngust care ar putea ajuta la tratarea bolii sale, ci, să zicem, de un medic generalist obișnuit. Banii, așa cum am spus, mergeau după pacient. Iar dacă toți se împrăștie în alte policlinici, ce va prin compania de asigurări și medicul șef al spitalului respectiv? În cele din urmă, oamenii mureau pur și simplu, stând în cozii groaznice sau plătind mită pentru a obține totuși acel bilet. Și cum s-a terminat totul? Au aflat la Moscova, au început verificările.
Atunci, șeful sănătății regionale a fost chemat la raport, iar când s-a întors acasă după reprimanda din capitală, a murit după câteva zile. Inima, iată-ți sistemul. Este clar că medicii care nu dădeau bilete oamenilor către specialiștii necesari în alte clinici pentru a nu pierde bani, nu acționau de capul lor. Și chiar și medicul șef cel mai probabil nu era întotdeauna la curent, deși conducerea policlinicilor nu putea să nu știe despre acest haos. Dar nici nu putea să meargă împotriva conducerii superioare. Putea, a răspuns fata foarte serios, oamenii au întotdeauna o alegere. Altă întrebare este că pentru o astfel de abordare ar trebui să sacrifice ceva, și dacă acești medici șefi erau dispuși să facă un astfel de sacrificiu pentru sănătatea oamenilor sau nu. Maria, judeci prea aspru. Toți au copii, familii pe care trebuie să le hrănească. Responsabilitatea față de cei dragi, unora le este ușor să se retragă și să descopere sensul vieții acolo. Nu știu, dar îmi place mai mult versul lui Pușkin: fă ce trebuie, iar apoi va fi cum va fi. Dacă se închid unele uși, altele se vor deschide cu siguranță și mai târziu. Poate că a fost o probă a forțelor superioare. Dar știi, Sansănică, aproape ca în poveste, dacă mergi la stânga, îți pierzi calul, dacă mergi la dreapta, îți pierzi viața, iar dacă mergi drept, este drept. Sansănică a zâmbit și a turnat Mariei încă o cafea. În anul 2 de muncă, Maria a înțeles ce a vrut să spună colegul ei mai în vârstă. În acea zi, le-au adus reprezentanți marginali ai societății. Afară s-a răcit brusc, iar înghețații, contuzii și cei intoxicați cu substanțe vesele nu mai aveau unde să fie așezați. Atenția Mariei a fost atrasă de un bărbat în haină murdară și blugi la fel de murdar. El se întindea pe o canapea în sala de așteptare, cu capul dat pe spate, părul lung și întunecat îi acoperea fața. Maria s-a apropiat mai aproape și a văzut că bărbatul era tânăr, nu mai mult de 27 de ani și frumos, doar că părea oarecum obosit. A deschis ochii, iar Maria s-a pierdut în albastrul lor incredibil. Ajutați-mă, a șoptit el cu buzele. Am diabet. Am nevoie urgent de o injecție de insulină. Nu voi supraviețui până la consultația medicului. Da, acum vin. Aveți poliță de asigurare? Pașaport? Cum vă cheamă? A întrebat Maria, confuză, și l-a apucat de mână pentru a-i verifica pulsul. Și atunci a observat că tânărul avea mâini foarte îngrijite, cu manicură, evident făcută recent. Ciudat, dacă acesta este un cerșetor, s-a gândit ea. Mă cheamă Ivan Vasilikov, dar nu am documente. Am leșinat pe stradă. Cred că mi-a scăzut zahărul. Mi-a fost foarte foame, iar apoi mi s-a făcut rău și nu mai știu cum am ajuns aici. Aveam o geantă cu bani, documente, telefon, laptop și insulină cu seringa. Întotdeauna am cu mine. Așteptați. Pașaportul este în buzunarul hainei. Vă rog să verificați. Da, acum. Dar trebuie să-l scoateți, a cerut Maria. Ea l-a ajutat pe tânărul ciudat să se ridice și i-a scos haina. Reacția lui Vasilikov a fost neașteptată. Așteptați, dar aceasta nu este haina mea. Ce e cu această zdrență? Apoi a dat capul în jos și s-a uitat la blugii și adidașii lui Tociti. Pe bărbat nu avea deloc șosete. Aceste lucruri nu sunt nici ale mele. Ascultați, m-au dezbrăcat. Iar pentru a nu atrage atenția trecătorilor care ar putea chema poliția asupra unui bărbat gol care stă pe o bancă, m-au îmbrăcat în aceste zdrențe. Atunci cât am stat, nu a apucat să termine, tânărul a început să tremure, pe fața lui curgeau mari picături de transpirație, iar el a pierdut din nou cunoștința. Maria nu a vrut să se complice cu proveniența zdrențelor lui și identitatea pacientului, așa că a alergat repede la asistenta șefă. Anna Vasilievna, am nevoie urgent de o ampulă de insulină. Dar pacientul nu era încă înregistrat, analizele nu fuseseră făcute, iar el nu avea documente. Ea și-a dat jos ochelarii și s-a uitat la fată. În ce sens nu sunt documente? Dar polița? Cum îl primim? Nici măcar nu suntem urgență. Atunci putem să-l internăm doar contra cost. Trebuie să ne raportăm apoi. Maria. O persoană cu diabet zaharat de tip 1 trebuie să primească insulină în regimul de injecții repetate. Și o singură dată va fi insuficientă,
deoarece creșterea glucozei în sânge pe parcursul zilei și vârfurile maxime ale acțiunii scăzătoare a insulinei nu pot coincide întotdeauna în timp și intensitate, așa că sunt necesare multe. În plus, cea mai mare parte a medicamentului trebuie administrată dimineața, iar restul seara, înainte de cină. Dar, draga mea, o singură capsulă costă 500 de ruble. Să presupunem că acum pot plăti pentru acest nenorocit din banii mei. Dar ce urmează? Trebuie să-l internăm, nu putem să-l aruncăm pe stradă. Asta înseamnă că, pe lângă alte proceduri și medicamente, pe el vor merge aproximativ 6.000 de ruble pe zi. De unde să le luăm? Apoi poate că nu va mai fi loc. Va muri dacă nu îi facem acum injecția. Asistenta șefă a tăcut. Apoi a scos cheile de la depozitul de medicamente. Hai pe răspunderea mea. După 5 minute erau în subsol. Anna Vasilievna s-a dus imediat la raftul necesar, a luat 3 cutii de insulină și câteva seringi. De ce atât de multe? A întrebat Maria. De aceea. Apoi îți voi explica totul. Hai repede. Au alergat aproape până la coridorul unde zăcea tânărul ciudat Ivan Vasilikov. Maria a făcut rapid injecția, iar el a început să-și revină. Între timp, Anna Vasilievna a dispărut undeva și a apărut deja îmbrăcată. Am chemat un taxi, îl voi lua acasă la mine. Aici nu poate rămâne, iar tu locuiești cu părinții. Va trebui să răspunzi la o mulțime de întrebări. Iar eu? Trăiesc singură de mult, în plus, eu am terminat deja tura. Am luat medicamente pentru o vreme, iar apoi vom vedea. Anna Vasilievna, dar vă vor da afară. Nu-mi este frică de concediere. Mă voi angaja undeva, iar tu ești pensionară, îți va fi greu să găsești altceva. Așa este. Pensionară. Am o pensie bună. În plus, copiii îmi trimit bani în fiecare lună. Au reușit bine. Amândoi locuiesc în capitală. Câștigă bine. Valentina are chiar propria afacere. Ei bine, Maria, am plecat. Ajută-mă să-l duc pe finul meu la taxi. Este un băiat înalt, robust. După schimb, vino la mine. Îți voi trimite adresa pe WhatsApp. Vom discuta despre cum să procedăm în privința medicamentelor pe care le-am furat. Da, Anna Vasilievna, desigur, voi veni. Tura a trecut relativ liniștit, iar mai multe aventuri nu au avut loc. Furtuna s-a abătut dimineața, după predarea rapoartelor despre medicamentele utilizate. Conform legii, trebuia să predai nu doar varianta scrisă, ci și fiolele utilizate după injecții. Desigur, 3 cutii de insulină scumpă utilizate într-o noapte erau imposibil de realizat, cu excepția cazului în care în unitatea medicală nu au fost aduși simultan toți pacienții diabetici dintr-un alt spital dintr-un motiv oarecare, care se afla în dificultate. Au fost chemați toate asistentele care au fost de serviciu în ultimele 2 zile. Fetele, avem o situație foarte neplăcută, a spus medicul șef Zampel Iraida Solomonovna, scanând cu privirea subordonații. Ne-au dispărut 3 cutii de insulină. Nimeni nu vrea să-mi spună nimic. Vrea, fără a aștepta confuzia din colectiv, a răspuns Maria. Medicamentul l-am luat eu, Iraida Solomonovna. Dar nu mă întrebați de ce și pentru ce am făcut asta. Oricum nu voi spune. Dacă veți deschide un dosar penal, spuneți-mi. Dacă nu, voi scrie o cerere de demisie. Doctorița Zampel a tăcut mult timp. Era o femeie inteligentă și experimentată, un medic profesionist și un bun lider al acestei instituții medicale de 10 ani. De-a lungul acestor ani a văzut multe și diferiți angajați și înțelegea că această fată care a lucrat la ei mai puțin de 2 ani era oricine, dar nu o hoată sau o dependentă, capabilă să comită o infracțiune din cauza unei doze. Poate doar pentru cineva altcineva ar fi îndrăznit să facă așa ceva. Dragoste padi cu vreun idiot care s-a apucat de jocuri de noroc sau credite, se gândea Iraida. Doamne, și ce să fac cu ea? Era o asistentă excelentă. De ce am chemat tot colectivul? Aș fi putut să rezolvăm problema în liniște, iar acum va trebui să o concediez pentru a nu da idei altora. Dacă așa, o voi lăsa să plece sau și mai rău, o voi lăsa să lucreze, așa că în termen de o lună toate rezervele de medicamente vor fi furate. Ce nebunie! Toți sunt liberi. Iris, rămâi.
Luând o decizie, a spus ea și, apropiindu-se de ușa biroului, a încuiat-o. Angajații, șocați de infracțiunea Mariei, care avea o reputație impecabilă și de recunoașterea ei deschisă, se împrăștiau, discutând despre precedent. Maria, așează-te. Intuiesc că ai avut circumstanțe extreme. Altfel nu ai fi acționat așa cum ai acționat, dar și tu înțelege-mă. Trebuie să te concediezi și nu doar să te concediezi, ci conform legii, înțeleg, a spus Iraida Solomonovna. Înțelegi? Nu a mai putut să se abțină Zampel. Ce înțelegi? Că la vârsta ta de 20 de ani nu te va lua nimeni cu o astfel de înregistrare în carnetul de muncă? Este un bilet de lup. Că vom rămâne fără cea mai bună asistentă înainte de anul nou, când bolnavii sunt aduși în valuri cu înghețări, intoxicații, tăieturi de mâini și picioare? Că ți-ai pus cruce pe tine? O înțelege. Totul, Maria, du-te acasă. Ordinul îl voi semna astăzi. Vei primi calculul în termen de 3 zile. Maria a ieșit în tăcere din biroul șefului și s-a îndreptat spre biroul ei pentru a-și aduna lucrurile și a plecat imediat la Anna Vasilievna. Își amintea din nou albastrul ochilor mari ai vizitatorului nocturn în haine străine și fără documente, iar inima ei s-a încălzit. Încă nu înțelegea că s-a îndrăgostit de acest Ivan cu numele de poveste Vasilikov. Despre faptul că a rămas fără loc de muncă, Maria nu se gândea deloc. Tinerețea este adesea imprudentă. În plus, nu era orfană și nu murea de foame. În cele din urmă, poate merge ca îngrijitoare la vreo firmă privată. Există multe în oraș. Și plătesc destul de bine, nu ca în instituția medicală bugetară. Iraida a scos din birou un pachet de Winston subțire și a aprins nervos o țigară. Își amintea brusc de istoria familiei sale și de propria dragoste tragică nefericită. Iar în faptul că aici sunt implicate sentimente, Iraida era deja sigură 100%. A văzut ochii Mariei, în care se zăreau licăriri visătoare, primele semne ale înfrângerii inimii de către micii răufăcători Amur și fratele său mai mare Cupidon. Iraida s-a născut la Moscova, într-o familie de medici Zampelev. Până la destrămarea URSS cu un astfel de nume din cauza punctului 5 apăreau tot timpul probleme, iar bunica ei a fost supusă represiunilor din anul 1951, devenind figurantă în dosarul medicilor. Au început anchetele și umilințele, tânăra terapeută Roza Zampel nu a putut să le evite. Mucitorul ei, supraveghetorul Mihail Monah, l-a ținut minte toată viața. Din numele său ascetic, tânărul sadic nu avea nimic nici în aspect, nici în caracter. O frumusețe patologic ideală se combina în el cu o cruzime bestială. Venea la Roza în fiecare noapte și o obliga să facă ceea ce o făcea să strige și să ceară milă în visele ei mult timp după aceea. Cum a reușit să rămână însărcinată și să o nască pe mama Iraidei, este o enigmă. În martie 1953, dosarul medicilor a fost încheiat automat. Toți acuzații au fost absolviți, dar cum poți uita acești 2 ani înfricoșători? Roza și amintea toată viața ei lungă. Se spune că toți am trăit cândva, iar cei care ne chinuie în această viață au suferit de la noi în viața trecută. Dumnezeu știe, este adevărat sau nu, dar familia monahilor a devenit o adevărată blestem pentru familia Zampelev. Cu timpul, Roza s-a recuperat, s-a căsătorit și în 1958 a născut o fiică Sonia, iar Sonia în 1988 pe Iraida sau Rada, cum o numeau acasă. Imediat după școală, a intrat la Universitatea de Medicină, iar în 2008 s-a îndrăgostit. Tânărul pe nume Alexandru era frumos, educat, un moscovit dintr-o familie înstărită. A terminat facultatea de drept, iar Rada i-a plăcut și lui. S-au întâlnit un an înainte de a decide să-și prezinte familiile și să anunțe despre viitoarea nuntă. Rada era în a 2-a lună de sarcină, s-a rezervat un restaurant, iar rudele lui Rada, mama, tatăl și bunica Roza, au venit primele. Toți așteptau cu nerăbdare sărbătoarea, iar atunci familia mirelui a intrat în sală. Toți s-au așezat la masă, iar brusc Iraida cu părinții au auzit un oftat înfricoșător. S-au întors spre Roza și au văzut că aceasta, palidă ca o pânză, gâfâie și se prăbușește de pe scaun. Iraida a sărit să ajute, dar când s-a întors spre Alexandru să-i spună că trebuie să cheme urgența, a văzut o altă chestie ciudată. Un bărbat foarte în vârstă, dar care păstra urme de frumusețe, zâmbind strâmb, palid ca creta, ieșea aproape alergând din sală.
Zampelev nu avea timp pentru asta. Au așteptat medicii și au plecat cu bunica la schif. Roza și-a revenit a doua zi. Insultul a fost exclus. Ea a deschis ochii și l-a văzut pe Iraida, stând lângă ea. Sunt fericită, draga mea. Care este numele de familie al logodnicului tău? Niciodată nu te-am întrebat cum de nu a fost nevoie. A întrebat ea cu o voce răgușită. Dar ce să fac? Alexandru are un nume de familie rar, neobișnuit. Mănăstire. Asta înseamnă că nu m-am înșelat, din păcate. Rada, nu poți să te căsătorești cu el. Bunico, de ce? Și am deja 2 luni de sarcină. Nu intenționez să mă despart de copil, mai ales de primul meu copil. Ce spui? Ești medic. Nu te înțeleg deloc. Nu pot să-ți spun totul acum, draga mea. Du-te acasă și spune-i lui Sonia să vină la mine. Da, bunico, desigur, mama a fost toată noaptea cu tine. Eu am schimbat-o dimineața. Ea va dormi și va veni. Bine, Roza a închis ochii. În ciuda vârstei sale de 77 de ani și a încercărilor din tinerețe, ea avea o minte limpede, nervi puternici și o sănătate bună. Genetica nu a fost anulată, dar acum, pentru prima dată în viața ei, nu știa ce să facă. Cum să-i spun Radei despre toate acestea? Ei nu sunt vinovați de nimic, dar... Genetica nu a fost anulată, iar Roza era sigură că bunicul logodnicului nepoatei ei era un sadic psihic, un adevărat maniac, iar dacă Radei se va naște un băiat, acesta va moșteni tendințele bunicului. Devierea, la fel ca și genialitatea, se transmite adesea din generație în generație. Și apoi, cum va putea ea să comunice cu familia unei persoane care a torturat-o și a abuzat-o? Epuizată de întrebări la care nu avea răspuns, Roza a adormit. Dimineața, decizia a fost luată. A decis să-i spună fiicei și nepoatei totul. Până la urmă, Iraida trebuia să știe în ce familie se pregătește să intre. Dar omul plănuiește, iar Dumnezeu dispune. Dimineața pe la răsărit, Rada a venit singură la bunica. Era extrem de agitată. Bunico, salut! Cu siguranță, nunta cu Alexandru nu va avea loc. Îți dai seama, bunicul Mihail s-a spânzurat. Asta aproape la 90 de ani, el era plin de ordine. Un polițist de renume și toate celelalte, încă nu-mi vine să cred. S-a spânzurat? Roza nu și-a crezut urechilor. A lăsat vreo notă? A lăsat. Dar nu era nimic interesant. Pe scurt, îmi pare rău pentru tot. Înțeleg. Deci, de fapt, Roza nu era deloc clar de ce brusc sadicul și criminalul, de fapt Mihail Mănăstire, a decis să-și pună capăt zilelor la o vârstă înaintată. S-a speriat? Dar de ce? Chiar dacă ar fi decis să-i spună lui Alexandru toată această poveste terifiantă sau, mai rău, jurnaliștilor, nimeni nu ar fi crezut-o, ar fi crezut că bunica a înnebunit la cei 87 de ani sau că a vrut să câștige bani dintr-o senzație, discreditând o persoană înstărită. În vremurile de astăzi, chiar și artiștii de renume nu se sfiau să creeze senzații false pentru a câștiga popularitate sau bani, așa că o astfel de variantă nu ar fi surprins pe nimeni. O altă întrebare era că, dacă Roza nu a spus nimic nimănui până în ziua de azi, care ar fi sensul să facă asta înainte de nunta nepoatei? Și totuși, călugărul cel mai în vârstă s-a speriat de ceva. Atât de mult, încât plecarea din viață a devenit singura soluție posibilă pentru el. Căile Domnului sunt neînțelese. În curând a venit Sonia. A început să o întrebe pe mamă că voia să-i spună ceva, dar Roza a decis să tacă deocamdată, având în vedere că situația s-a desfășurat în acest mod. Așa cum a arătat timpul, a făcut totul corect. După o săptămână, Iraida a alunecat lângă casă, a căzut și s-a lovit serios la spate. Nu a reușit să păstreze copilul, poate că în asta a fost o providență divină, iar după o lună, Alexander Mănăstire s-a căsătorit cu o altă fată. Tatăl său avea o afacere serioasă în SUA, iar ea a pierdut capul pentru băiat. Acesta a reflectat că, căsătorindu-se cu o fată urâtă, dar foarte bogată, care avea conturi solide în bănci străine, va obține totul mult mai repede decât prin munca sa în țară. Iar dragostea, ce este dragostea? Așa cum spunea regele Solomon, toate trec și asta va trece, iar la maturitate va deveni cu adevărat nesemnificativ.
Mult mai înfricoșător este să rămâi la 40 de ani fără nimic, cu o garsonieră în trecut sau cu o ipotecă neplătită și îngrășată din cauza unei alimentații necorespunzătoare și a lipsei de posibilitate de a merge la un bun sală de sport cu soția. Atunci nu va mai fi timp pentru dragoste, ar trebui să-și trateze hemoroizii pe banii bugetului. La 40 de zile după moartea bunicului său iubit, s-au căsătorit în liniște cu noua lui logodnică și au zburat la San Francisco. Rada a suferit foarte mult. Mai întâi a pierdut copilul, apoi a fost trădat de logodnic. A abandonat institutul, aproape că a încetat să mănânce și stătea cu fața la perete, ascultând un rock depresiv de dimineața până seara. Atunci Roza i-a spus totul. Ceea ce a auzit Iraida, ciudat, a făcut-o să-și revină. Atunci a băut pentru prima dată în viața ei, iar apoi s-a liniștit brusc, a terminat medicina, a găsit un anunț despre un post de medic într-un oraș siberian și a plecat în provincie. Așa cum le-a spus rudelor să se regăsească pe sine. S-a regăsit, dar nu a vrut să vină din nou la Moscova și să înceapă de la zero, la fel cum nu a vrut să se implice în relații personale, deși era o femeie foarte atrăgătoare, iar în jurul ei se învârteau mereu bărbați. Recent a împlinit 35 de ani, cea mai frumoasă vârstă a frumuseții și a puterii feminine. Iraida a terminat de fumat o țigară și a început să redacteze ordinul de concediere a Mariei. Deodată, telefonul mobil a început să sune, iar numărul șefului sănătății regionale a apărut pe ecran. Iraida s-a mirat și s-a tensionat puțin, deși nu și amintea de vreo greșeală. A răspuns la telefon. Rada, salut! A răsunat o voce cunoscută. Bună dimineața, Victor Petrovici! Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat. Primarul nostru și prietenul său, milionarul Vasili Vasilikov, vin acum la tine, îl știi, proprietarul fabricilor de ziare și nave. Știu, dar de ce, Doamne, iartă-mă? Vor să dea bani clinicii? Asta nu se poate, știi bine, totul este pe proiecte naționale, iar cadourile nu pot fi acceptate nici măcar de ziua numelui, altfel vor fi acuzați de corupție pentru 3 trandafiri ofiliți și o sticlă de coniac. Liniștește-te! Vasilikov are un fiu, el este diabetic, dependent de insulină. Ieri după amiază i s-a făcut rău, a căzut pe o bancă, a pierdut cunoștința și asta aproape în centrul orașului. Din păcate, totul s-a întâmplat lângă universitate. Nu erau prea mulți trecători, iar studenții aveau cursuri în acel moment, așa că niște nenorociți l-au dezbrăcat, l-au îmbrăcat în zdrențe și i-au furat geanta cu toate documentele, gadgeturile, banii și insulina. Din fericire, o pereche de îndrăgostiți a trecut pe acolo. Au chemat ambulanța. Băiatul a fost adus la tine. Trebuie să fie la voi căci tu erai de serviciu. Pe un anumit nivel subconștient, Iraida a început să-și formeze o imagine. 3 cutii de insulină, dispărute din depozit. Maria, refuzând să vorbească despre motivul pentru care le-a furat. Stop! Dar nu există niciun Vasilikov la ei. Rada a verificat personal pacienții care au fost aduși în acea noapte. Nu a putut dormi, iar acasă nu avea nimic de făcut, așa că a rămas să doarmă în cabinetul ei. Și atunci totul a început să se așeze la locul său. Rada a studiat bine caracterul asistentei sale Maria Iris și devotamentul ei față de faptele eroice și protecția tuturor celor marginalizați. Și dacă băiatul este și atrăgător, atunci totul este clar. Dar de ce îi trebuie 3 cutii de insulină? Și unde este acest fiu de milionar de altfel, cum îl cheamă? Victor Petrovici. Și cum îl cheamă pe tânărul moștenitor al tronului? Ivan Vasilievici Vasilikov, născut în anul 1986. Grupa de sânge a doua, RH pozitiv. Înalt, bine făcut, brunet. De fapt, arăta ca un adevărat cerșetor, fără documente și bani. Iraida, dar ai tăi nu l-au omorât? Ar fi putut să-l arunce pur și simplu în salon, crezând că este un drogat dacă era în stare de hipoglicemie. De ce taci? Liniștește-te, Vitia, nu striga. Te sun în exact 10 minute și nu te mai agita. Sunt aproape sigură că totul este bine și că tânărul Vasilikov este în regulă. Iraida a realizat deja că subordonații ei nu ar fi putut oferi ajutor unui pacient precum tânărul Vasilikov, dar nu pentru că erau niște nemernici indiferenți, ci din cauza încărcării sălbatice a ambulanței de ieri și a incapacității lui Ivan de a-și exprima problema, dacă era aproape inconștient.
Se pare că Maria a reușit cumva să vorbească cu el și, fără a aștepta permisiunea șefilor, a administrat insulina. Înțelegând că timpul trece pe minute și băiatul va muri pur și simplu. Dar unde l-a dus? Cum de nu m-am gândit mai devreme? Aici, fără Anna Vasilievna, nu s-a putut, iar cele 3 cutii le-au furat pentru că nu știau cât timp le va lua să găsească familia tânărului salvat. Iraida a sunat la telefonul asistentei șefe. Da? A răsunat o voce veselă la telefon. Anna Vasilievna, fără preambul. Du-le pe oaspeții voștri la noi. O mașină o să trimit acum. S-au găsit părinții lui, în special tatăl. Acesta este milionarul Vasili Vasilikov. Vin la noi. Nu te îngrijora pentru insulina furată, nici pentru Maria. Doar adu ampulele rămase. Bine? La telefon a fost o pauză aproape stanislavskiană, apoi un scurt oftat și în cele din urmă trimitele, tocmai l-am hrănit, cum ai ghicit, doamne. La sănătatea regională au ajutat, iar eu ceai nu sunt nebună, dar hai să ne vedem și sună-ți partenera să se întoarcă. Șefa a zâmbit și a respirat ușor. Era foarte fericită că nu va trebui să-și schimbe părerea despre Maria și să o concedieze pe una dintre cele mai bune angajate. După 30 de minute, Anna Vasilievna împreună cu Maria l-au adus pe Ivan la spital, iar după alte 30 de minute, în secția medicală au sosit oaspeți importanți. Ivan arăta roz și curat, a reușit să facă duș cu Anna Vasilievna, să mănânce, să se odihnească și să primească doza necesară de insulină vitală pentru el. Ivan, în cabinetul medicului, a intrat un bărbat înalt de aproximativ 50 de ani, foarte asemănător cu oaspetele de noapte al Annei Vasilievna. Era de asemenea înalt, frumos și îngrijit. Salut, tată! Îmi pare rău, nu știu cum s-a întâmplat că m-a lăsat chiar pe stradă. Am făcut injecțiile la timp. Pentru ce, scuză-mă, ce? Hai, du-te în mașină, iar eu vorbesc cu salvatorii tăi. Așteaptă, hai să ieșim în coridor, a spus Ivan, iar cei 2 Vasilikov au ieșit din cabinetul Ireidei Solomonovna. Acolo i-a spus tot tatălui său, deci fără episodul furtului de insulină, Ivan pur și simplu nu știa despre asta. Tată, aș vrea să-l invit pe această fată Maria la noi acasă ca asistentă de familie și ajutoare personală. Este capabilă și nu se teme să-și asume responsabilitatea în situații critice. Ar trebui să lucreze ca medic militar, cred că se va descurca și cu bunica noastră. M-am convins de asta în noaptea aceasta. Apropo, i-au găsit pe cei care m-au jefuit? I-au găsit. Prin ei au ajuns la ambulanța care te-a dus. S-au dus imediat să-și vândă laptopul tău, iar acolo, înăuntru, fotografiile noastre, o grămadă întreagă. Proprietarul unui amanet tehnic mi-a scris în telegramă în privat, iar eu, din fericire, eram online. De obicei, mai întâi se acceptă obiectul în amanet, apoi vânzătorul așteaptă 2-3 ore, cine știe, poate nu funcționează sau nu valorează nimic, și abia apoi se dau banii dacă totul este în regulă. Așa că, când acești nenorociți au venit să-și ceară recompensa, securitatea mea i-a așteptat deja. Au arătat locul unde te-au găsit, dar tu nu mai erai acolo. Atunci am sunat la ambulanță și am aflat cine era de serviciu în noaptea trecută. Slavă Domnului, nu a fost nevoie să căutăm prin morgi. Vasili a tăcut și s-a întors spre fereastră. Tată! Totul este în regulă, Ivan. Spui de Maria. A zâmbit și l-a privit atent pe fiul său. Este cea cu bucle, cu ochii verzi cât fața și genele foarte dese? Sau cea care este pensionară cu fața unei vrăjitoare bune? Ei, tată. Bine, bine. Fata este într-adevăr o fată deosebită și arată bine. Dar oare va vrea să vină la noi? Poate este mândră sau eu nu înțeleg nimic despre oameni și o vor lăsa să plece din spital? Așa că vorbește cu șefa. Hai să-i dăm niște bani pentru ceva util sau să-i dăruim clinicii ceva. Și pentru Maria trebuie să facem o ofertă ingenioasă ca să nu se supere, să nu creadă că o cumpărăm și, cel mai important, să nu refuze. Oh, Ivan, nu cumva te-ai îndrăgostit? Ei bine, dacă e să fiu sincer, aproape, tată, dar mă vei ajuta. Du-te în mașină, salvatorul meu, desigur te voi ajuta. Și Vasili, cel mai în vârstă, s-a îndreptat înapoi spre cabinetul Ireidei. Nu fără interes, trebuie menționat. Șefa i-a plăcut, ceea ce nu se întâmpla des.
După moartea soției sale Glasira au trecut deja 7 ani, dar Vasili nu a întâlnit o femeie cu care să-i placă măcar să se întâlnească, dar aminte să se căsătorească. Și acum, așa cum se spune, l-a lovit. S-au cunoscut cu firea, așa cum o numeau prietenii și rudele, când amândoi aveau 20 de ani, aproape la fel de mult cât are acum Maria și Ivan erau anii 80, cu toate cele ce decurg din asta. Țara se pregătea pentru schimbări radicale, acestea nu erau încă vizibile fizic, dar stările revoluționare pluteau deja în aer. Dar băieții erau tineri, frumoși, îndrăgostiți unul de altul și de viață, în ciuda tuturor. Vasili studia la Institutul Medical pentru a deveni chirurg pediatric, dar deja atunci a înțeles că viitorul este în furnizarea de echipamente medicale și medicamente. A deschis în prima sa companie farmacii tehnice și comerciale. A început să aducă nebulizatoare, umidificatoare, tonometre și altele. A început să se dezvolte, s-au căsătorit. S-a născut Vaneca. Incredibil, dar lui Vasili i-a reușit să evite conflictele cu bandiții care îi ofereau insistent protecția. Nu plătea taxe, ca majoritatea oamenilor de afaceri din acele vremuri. Motivul este că, înainte de a începe afacerea, a salvat viața fiului unui autoritate criminală. Și a fost așa. Distribuția după institute a fost deja abolită, dar la Institutul Medical, studenții din anii terminani trebuiau să facă practică în instituțiile medicale ale orașului. Vasili a ajuns la spitalul pediatric regional. I-au adus copii din sate, adesea deja în stare avansată. În acea noapte, el era de serviciu. Pe la miezul nopții, ușile spitalului s-au deschis, iar un bărbat tânăr a intrat în grabă cu un băiat de 3 ani în brațe. Copilul sufoca, se neca. În jurul buzelor deja apărea o cianoză periculoasă. În urma bărbatului alergau 2 bărbați masivi și o femeie tânără plângând. Trecând pe lângă pază, grupul s-a îndreptat spre etajul 2, unde se afla cabinetul medicului șef. Acesta nu era acolo de fapt de mult timp. Tovarășul Valnikov nu doar că întârziase salariile angajaților, din această cauză unele asistente cu copii mici stăteau în întuneric și mergeau la muncă pe jos prin tot orașul. Iar medicul șef se afla în acel moment pe pârtie la Șeregeș, practic neapărând la locul de muncă. În cabinetul medicului se afla doar Vasili. Ușa s-a deschis, iar bărbatul cu copilul a intrat. Bună ziua! Unde este pediatrul, chirurgii, medicul șef, cineva? Ajutați-le pe fiul meu. Așa respiră de 4 ore. Ambulanțele nenorociților nu au venit. Eu sunt chirurg, a răspuns Vasili. Hai să-l ducem pe băiat în cabinetul de examinare. S-a spălat pe mâini, s-a schimbat, a sunat asistenții și asistenta pe linia internă. Era aproape sigur că băiatul avea crupă și trebuia operat de urgență. Doar că trebuia să clarifice cauza. Un corp străin în gât sau o complicație din cauza unei gripe. A intrat în cabinetul de examinare și, examinând băiatul, a realizat că timpul trece, dacă nu pe minute, atunci nu mai mult de câteva ore, cu siguranță. Pregătiți sala de operație, urgent. Doctor, salvează-mi fiul, nu voi uita niciodată. Ștergând sudoarea rece de pe față, a spus tatăl băiatului. Tânăr, vom face tot ce ne stă în putință și chiar mai mult. Dar trebuie să te liniștești și să te controlești, a răspuns Vasili. Ești mamă, s-a întors el către femeia fragilă cu ochii plini de lacrimi. Da, roagă-te. Rugăciunea maternă va ajunge din adâncurile mării și va salva. Roagă-te, Maica Domnului. Ești ortodoxă, botezată? Da, totul va fi bine. Și a plecat. Operația a decurs într-adevăr fără probleme, iar în cele din urmă Vasili a scos din gâtul copilului un nasture mic, care a fost cauza stenozei. Băiatul a fost mutat într-o cameră separată, permițându-i mamei să rămână cu el și să aibă grijă de fiul său. Vasili Petrovici, a auzit el în spate și s-a întors. Acolo se afla tatăl copilului. Fumezi? Fumez. Hai să mergem în cabinetul medicului. Vasili Petrovici, sunt datoria ta. Pe viață. Mă numesc Oleg Perunski, în lume Perun. Nu-ți ofer bani, știu că nu-i vei lua, dar pot să te protejez pe tine și familia ta de colegii mei dacă vreodată ai avea nevoie. Am înțeles.
Mulțumesc, Oleg, sper că nu va trebui să apelez la astfel de servicii, dar cum se spune, nimic nu este imposibil, trăim în Rusia. Și ai grijă de fiul tău. Mai avea câteva ore fără ajutor medical și totul. Undeva a furat acest nasture și l-a băgat în gură. 3 ani mai târziu, Vasili a fost nevoit să ceară ajutor de la Perun, deoarece și-a început afacerea. Și dacă nu ar fi fost Oleg, probabil că Vasili nu ar fi reușit, deoarece era imposibil să lupte singur cu numeroasele grupuri criminale, să crească un fiu, să întrețină o familie și să se ocupe de afaceri în același timp. Au trecut 20 de ani, iar Perun a devenit Oleg Igorevici Perunski, primarul orașului lor mic provincial, iar Vasili Petrovici Vasilikov milionar, deținând mai multe întreprinderi. Fiul lui Perun, Jenka, a crescut, a servit în armată, deși tatăl său i-a oferit opțiuni civile, iar acum lucra împreună cu părintele său, ocupând funcția de viceprimar pentru securitate. De-a lungul acestor ani, bărbații s-au împrietenit și au trecut prin cele mai diverse situații. Vasili nu mai practica ca medic, s-a dedicat complet afacerii. De fapt, copilul său Ivan a fost diagnosticat cu diabet zaharat de tip insulinodependent la 17 ani. În acel an, firea a murit, un tromb a rupt, ea nici măcar nu a simțit nimic. Pierderea mamei a fost un factor declanșator pentru dezvoltarea bolii fiului. Glașa a fost singura fiică a mamei sale, Elizaveta Maximovna. Ea a crescut-o singură. După moartea ei, femeia a trebuit să treacă prin mai multe ședințe cu un psiholog. Vasili a luat-o pe soacra sa la el, așa că au trăit împreună în ultimii 7 ani. Vasili Petrovici a intrat în cabinetele Raidei. Femeile beau cafea, iar le distra paznicul lui Vasili, Petru, un glumeț și un fermecător favorit al sexului frumos. În ciuda faptului că a trecut deja de 6 decenii, Petru era într-o formă fizică excelentă. Apoi le povestea povești, glume despre doamne, râdeau cu poftă. Văzându-le pe șef, Petru a căpătat imediat o expresie serioasă și, dând din cap colegului său, a ieșit din cabinet. Așadar, Petru. Fără a intra deocamdată, Vasili a început să-i dea indicații lui Vasili. Acum alergi după flori pentru doamne, conform gusturilor lor. Îți voi spune ce buchete să cumperi. Rezervă o masă pentru seară în Marsilia. Până acum totul. Dragi doamne, permiteți-mi să vă mulțumesc pentru fiul vostru și să vă invit seara la cel mai bun restaurant din orașul nostru pentru a sărbători faptul că totul se termină bine. Chiar vom merge în Marsilia? A întrebat Anna Vasilievna, zâmbind cochet. În el. Aruncând o privire spre Iraida, a răspuns Vasili. Iar ea, uitându-se la computer, făcea pe ocupata, deși de fapt deja pentru a câta oară în această dimineață, se prindea că îi place acest Vasili Vasilikov. Prima dată după atâția ani. Și nu era de mirare. Era înalt, brunet și foarte atrăgător, amintind de un tânăr Vasili la Novoi. Apropo, un fapt amuzant, mama lui l-a numit așa din cauza îndrăgostirii de actor. În anul 1977, pe ecrane a apărut filmul lui Alexandru Zarchi Anna Karenina cu Vasili Semenovici în rolul principal. L-au văzut 40 de milioane de oameni, iar ce s-a întâmplat după premieră cu femeile din URSS? Toate visau să-și găsească un partener de viață, măcar puțin asemănător cu Vronski, interpretat de la Novoi. Desigur, Iacovlev era foarte atrăgător, dar totuși în acest film Vasili Semenovici câștiga, mai ales datorită vocii sale încântătoare. Venim, da, fetele? În cele din urmă, Rada și-a ridicat privirea de la ecran și l-a privit pe Vasili cu ochii ei negri. La ce oră ne întâlnim? La 7. La rândul său, fără a-i lua ochii de pe ea, a răspuns Vasili, al cărui ochi erau de un albastru ca al fiului lui Omot. Maria a observat în tăcere ce se întâmplă, învârtind încet în minte privirile șefului și ale tatălui tânărului salvat de ea. Va veni și Ivan? Căci nu ne ajungeți pe noi unul pentru noi 3 ca și cavaleri. Făcând o față serioasă, a întrebat Maria. Desigur. Îl vom invita și pe Petru. Este un organizator de evenimente, un adevărat artist, în ciuda vârstei. La vârstă? Câți ani are? Acum și-a arătat interesul tânăra pensionară Anna Vasilievna. 58. Câți? Au întrebat toate persoanele din cabinet în cor. 58.
Este sportiv, ofițer în rezervă, medic militar, a luptat în aproape toate zonele fierbinți. Și mai cântă, dansează vals și brodează încrucișat. Iar Vasili a privit semnificativ către Anna Vasilievna, iar ea a deschis ochii ca un pește. Femeile s-au împrăștiat prin magazine și coaforuri, iar bărbații s-au dus acasă. Iraida a dat indicații colectivului și pentru prima dată în mulți ani a plecat să se pună în ordine. Marsilia s-a deschis la începutul anilor 2000 și în toți acești ani a păstrat reputația celui mai bun restaurant din oraș. Dacă vorbim despre orașul din Franța, în cinstea căruia proprietarul restaurantului l-a numit așa, acesta este cel mai vechi și multinațional oraș din Franța, unde locuiesc francezii, italieni, spaniolii, arați, comorienii, așa că și bucătăria este foarte diversificată. Aproape toată lumea a venit, doar Iraida întârziase. Deodată, un oftat bărbatesc a străbătut sala. Participanții la petrecere și-au ridicat capetele și au rămas și ei uimiți. În sală a intrat o femeie complet incredibilă. Și aceasta era Iraida. Pe ea era o rochie lungă, de culoarea vinului roșu închis, care evidenția figura luxoasă, un colier de rodie și cercei asemănători, iar părul ei negru ca smoala era strâns într-o coafură înaltă. Ea s-a apropiat de masă și a zâmbit. Vasiliu a dispărut complet. Seara a trecut minunat. Fiecare și-a găsit perechea. Petru flirta din plin cu Anna Vasilievna, Ivan vorbea cu Maria, iar Vasiu cu Iraida. În cele din urmă, Vasilikov, cel mai mare, a ales momentul să-i facă Mariei o propunere de la care ea nu putea refuza. Maria, avem o propunere pentru tine. Ivan și bunica noastră au nevoie de o asistentă medicală personală care să poată oferi ajutor mereu. Ai fi de acord să lucrezi pentru noi cu cazare pe teritoriul nostru? Avem o casă mare și confortabilă la marginea orașului, o grădină, o piscină. Salariul te va încânta. Neașteptat a răspuns Maria, confuză, și s-a uitat la Iraida. Acceptă, a dat din cap aceasta. Dacă vrei, poți să-ți iei un concediu de o lună. Dacă totul va fi bine, te poți da afară mai târziu. Sau te poți întoarce, a zâmbit Rada, așa a început o nouă viață pentru Maria. Desigur, și-a informat părinții, omisiunea fiind că are o relație cu Ivan ca să nu se bucure prea devreme. Fata i-a plăcut casei. Aici nu era lux ostentativ ca în multe case bogate. Totul avea sens și era destinat confortului locuitorilor, nu imaginii. S-a înțeles repede cu soacra lui Vasiu Petrovic și cu bunica lui Ivan pe linie maternă, Anastasia Mihailovna. În ciuda vârstei sale respectabile, a cerut să-i spună Stasia, simplu Stasia. Așa mă simt mai tânără, explica ea. Nu degeaba Gurcenco cerea să-i spună Liusia. Era, deși o raritate, o femeie inteligentă. Cu ce sunt eu mai prejos decât Gurcenco? Apropo, pot cânta și eu 5 minute, se amuza bunica. Îi povestea Mariei povești nesfârșite din tinerețe, iar aceasta asculta fără să o întrerupă. Odată, a propus Anastaziei Mihailovna să înregistreze toate acestea pe un dictafon, pentru a scrie mai târziu o carte. Aceasta s-a bucurat foarte mult, iar treaba a început să meargă. Relația cu Ivan s-a dezvoltat rapid. Desigur, au încercat să nu-și facă publice relațiile, deși tatăl lui Ivan nu se opunea. În acea zi, Maria s-a trezit foarte devreme. Avea planificate o mulțime de activități și călătorii prin oraș. Nu a luat șofer, ci a plecat pe jos, dorind să se plimbe. Iarna abia începuse, iar în acest an a bucurat siberienii cu o dispoziție bună. Din cer cădea un zăpadă pufoasă, aproape de Crăciun. Fată, pot să te deranjez un minut? Deodată, lângă ea s-a deschis ușa unei mașini, iar din ea a ieșit un tânăr bărbat zâmbitor, de o frumusețe plăcută. Nu mai putea ajuta? Nu sunt din zonă. Nu pot găsi casa fratelui meu, iar navigatorul, din păcate, s-a stricat. Da, desigur. Care este adresa? Vischihisfele. Dar este foarte aproape. Ești chiar vis-a-vis de acea casă. A exclamat Maria și s-a deconectat, simțind un miros ciudat aproape de fața ei și o cârpă. S-a trezit într-o casă de lemn cu mâinile și picioarele legate. În fața ei, pe un taburet, stătea același tânăr, doar că nu mai zâmbea. Se uita la ea în tăcere și fuma. Bine, și ce facem acum? Salut, a spus el.
Nu mă întrerupe. Acum îți explic totul. O să-l sun pe Ivan și o să-i spun că ești la mine. Va trebui să mă aducă 2 milioane de ruble și te voi lăsa liberă. De ce nu în euro? Am nevoie de 2 milioane de ruble, nu mai mult și nu mai puțin. De ce așa? Trebuie să cumpăr o căsuță la țară. Acestea sunt suficiente pentru operația copilului meu, iar dacă nu se face în următoarele 2 săptămâni, fiica mea va muri, nu vom aștepta cotele. Maria a tăcut, șocată, apoi a întrebat: Cum te cheamă? Povestește-mi totul, te ajut să găsești bani sau o modalitate de a face operația, doar dezleagă-mă, nu voi striga și nu voi fugi. Și încă dacă vei șantaja pe Vasilikov bani, vei pierde. Are propria lui securitate și primarul este prieten cu el, iar primarul este din fostele brigăzi din anii 90. Dacă ai trăit mult timp în oraș, știi asta, așa că nu ai variante. Cum ai ajuns să te gândești la așa ceva? Și de ce eu? Eu nu sunt nimeni pentru ei. Nu m-am gândit prea mult. Dezlegând-o pe Maria, a spus Petru. Mă cheamă Petru. Iar în ceea ce privește ideea de răpire, nu am avut timp pentru asta. De ce pe tine și nu pe Ivan? Are o formă de diabet insulinodependentă, știu. Cum aș putea să-l iau ostatic? Am o fiică bolnavă, pe moarte. Nu sunt un criminal, Maria. Totul, așează-te, acum fac cafea. Sunt aici de mult? A întrebat Maria. De 2 ore. Trebuie să sun. Mă vor pierde curând. Unde sunt lucrurile mele? Geanta? Nu am atins nimic. El i-a dat Mariei geanta. A scos telefonul și a sunat-o pe Stasia. Stasoca, salut! Îți imaginezi, am întâlnit-o complet întâmplător pe o veche prietenă. A trăit mult timp în Italia, s-a căsătorit cu un localnic, iar acum a venit la părinți pentru o săptămână. Nu ne-am văzut de 100 de ani. Așa că nu mă pierde, mă întorc seara. I-am făcut lui Ivan injecția dimineața, iar micul dejun pentru el este în bucătărie sub șervețel. Acolo este terci cu fructe de pădure și clătite cu brânză, iar tu mănâncă și tu. Fetiță, nu te îngrijora, a răspuns bunica lui Ivan cu vocea fainei Ranevskea. De altfel, și manierele ei de comportament și glumele preferate erau din repertoriul fainei Georgivna. Aceasta nu este o cameră, este un adevărat fântână. Mă simt ca un găleată care a fost coborâtă acolo, a citat ea lui Vasil, una dintre perlele marii actrițe, când el a deschis solemn ușile noului ei birou. Da, bunica lui Ivan avea propriul ei birou. Anastasia Mihailovna scria memorii, povestiri și basme pentru adulți. De asemenea, fuma pipă, aproape ca bunica lui Garik Sukachev, și înjura. Cât despre băuturi, aprecia doar țuica de calitate, pe care o făcea singură în imensa bucătărie a Vasilikovilor. Vasiu se raporta la pasiunea ei cu calm. În primul rând, era din URSS, în al doilea rând, îi plăcea și lui să mai bea un pahar sau 2. Afacerea lui era deja bine pusă la punct și organizată, el doar controla procesul, având conducerea departamentelor din cercul său de încredere, cu care a trecut prin foc și apă și cele mai dificile încercări, adică celebritatea. În același timp, Stasia avea o apariție pur aristocratică, înaltă, încă foarte slabă, cu o podoabă de păr bogat pe care o vopsea mereu în culoarea platină, trăsături de față corecte și un nas de tip Ahmatova cu o cocoașă. Iar inima fostului locotenent colonel Petru Smolin a fost cucerită de Anna Vasilievna. În timpul liber de la securitatea lui Vasilikov, Petru o invita pe Anna la teatre și cafenele, iar într-o zi a declarat că dorește să viziteze un club de noapte. Nu-ți va plăcea acolo, sunt sigur. De ce nu? Pentru că nu poate plăcea unei femei inteligente cu un intelect ridicat, educație superioară, un simț al umorului excelent și un bun gust. Dacă toate cele menționate mai sus ar fi adevărate, te-aș numi lingușitor. Dar așa? În general, astăzi mergem în această cloacă a DSFR-ului și prostiei. Trebuie să păcătuiesc măcar la 60. Și au plecat. Clubul de noapte Temerlan i-a întâmpinat cu creativitate, iluminare și fum. Securitatea de la intrare, ascunzându-și zâmbetele, îi priveau cu uimire pe vizitatorii atipici ai localului. Băuturile alcoolice, drogurile și alte substanțe interzise nu pot fi aduse, dar cred că știți asta. Tânăr, dar eu am adus. Din greșeală.
Nu știam, a spus Anna Vasilievna și a scos din geantă o bucată uriașă de slănină. Băieții au rămas mai întâi cu gura căscată, apoi au început să râdă isteric. A râs și Petru, obișnuit desigur cu ieșirile prietenei, dar nu se aștepta la așa ceva. Dar dacă vorbim serios, băieți, aceasta este pentru voi. Eu am sărat-o. Mergeți, vă veți sătura stând aici până dimineața, luați-o, săturați-vă. Securitatea a zâmbit, erau desigur cuceriți, au mulțumit Annei și au luat cadoul. Dacă vă deranjează cineva aici, sunați-ne imediat, au spus ei. Deranjați colegii, ne descurcăm singuri, a replicat Petru. Și voi sunteți în securitate? Ah, da, cum de nu mi-am dat seama mai devreme, se vede după silueta că ești fie militar, fie securitate, a spus unul dintre băieți. Eu sunt și militar și securitate. Bine, plecăm. I-a întâmpinat Ramstein. Aerul era sufocant, iar din cauza zgomotului infernal nu aveau cum să vorbească. După 15 minute au plecat în bar, unde era liniște și aproape nu se auzea muzica. Au stat în bar câteva ore și au plecat acasă. Ahnă, cum a fost? Mâine mergem din nou? A glumit Petru. Fabulos, cum altfel? Nu, cred că data viitoare după ce împlinesc 60. Atunci va fi perfect. Roman Beliaev își creștea fiica Liza singur. Cu mama ei, Angelica, s-a întâlnit nici la teatru, nici la bibliotecă și nici măcar pe stradă. A comandat-o. Angelica Sokolova își făcea cariera pe calea sinuoasă a fetelor de companie. Când și-a îndeplinit obligațiile profesionale, tinerii au început să discute, iar fata nu se plângea de viață, nu povestea despre o soartă grea, o mamă alcoolică sau un logodnic ticălos care a vândut-o în bordel. Nu, i-a spus sincer că îi place acest stil de viață, îi plac banii pe care îi câștigă, iar aceștia sunt foarte buni, și libertatea de alegere și de mișcare. Au început să se întâlnească, iar după 6 luni, Angelica a rămas însărcinată. A decis să păstreze copilul deoarece împlinise deja 27 de ani, iar având acest stil de viață, Dumnezeu s-ar putea să nu-i mai ofere un copil. Nu avea nicio îndoială că tatăl copilului era Roma, problema era că contactul neprotejat a avut loc exact cu 6 luni în urmă. Au băut mai mult decât trebuia și iată. La firma ei, fata era bine văzută și i s-a dat, așa zicând, un concediu academic. Angelica a murit la naștere din cauza pierderii de sânge. Ceva a mers prost, iar chirurgii nu au putut opri hemoragia deschisă. Să ia fetița din spitalul de maternitate, Roman a fost ajutat de colegii Angelicăi. Nu este un secret că în structurile criminale există multe cunoștințe utile și legături necesare, mai ales în afacerea vânzării de servicii intime. Mulți unchi și mătuși de rang înalt le foloseau. Fetița Valentina a fost luată de părinții lui Roma, iar el a plecat la nord să câștige bani. Câștiga bine și aproape toți banii îi trimitea părinților, lăsându-și doar pentru plata locuinței, mâncare și haine. Nu a reușit să se căsătorească, nu mergea în cluburi de noapte, era foarte obosit de muncă și s-a obișnuit să se mulțumească cu relații fără obligații. Când Valentina a împlinit 2 ani, s-a întors de la muncă și s-a angajat la un loc de muncă bun în oraș. Fetița creștea ca un copil liniștit și solar. Când a început școala, învăța bine, se înțelegea cu profesorii și colegii, iar la împlinirea celor 15 ani s-a întâmplat o nenorocire. Valentina a pierdut cunoștința chiar la examenul de limba rusă. Profesorii au crezut că fata s-a stresat sau s-a obosit, dar au chemat, desigur, ambulanța. Valentina a rămas în spital. După ce fata a făcut analizele, medicii au dat un verdict teribil: cancer de sânge. Prima reacție la această veste nu a fost șocul, ci furia. Părinții lui Roma și el au decis că medicii s-au înșelat, că au confundat analizele. Nu se poate ca o tânără fată care nu a intrat încă în viață să aibă o astfel de boală. De ce? De ce? Abia născută, a pierdut mama, aproape nu l-a văzut pe tată pentru că acesta era mereu ocupat cu câștigurile pentru trai, nici măcar nu a reușit să se îndrăgostească. Din păcate, diagnosticul a fost confirmat, iar în oncodispenser în care au fost trimiși a început iadul, chimioterapie, munți de medicamente, pereți de spital nesfârșiți. În cele din urmă, medicul curant a spus că Valentina are nevoie de o operație urgentă de transplant de măduvă osoasă.
Roman era potrivit ca donator, dar nu era nicio cotă disponibilă, iar ei nu puteau aștepta. Și atunci bărbatul a decis să facă acest pas nebun, să răpească o persoană dintr-o familie bogată și să ceară răscumpărare pentru ea. A monitorizat informațiile despre cetățenii înstăriți, copiii și rudele lor. Petrecerile din restaurantul Marseille, când Vasilikov era acolo cu femeile, au fost surprinse de paparazzi. De asemenea, au aflat despre relația dintre Maria și Ivan și au descris-o colorat, informația a ajuns pe internet. Așa a înțeles Beliaev că trebuie să o răpească pe Maria. În primul rând, fata era medic, ceea ce însemna că avea nervi puternici și logică, iar în al doilea rând, nu era un copil, ceea ce ușura conștiința răpitorului. El nu intenționa să-i facă rău ostaticii sale și cu atât mai puțin să o omoare. Da, situația este complicată, a spus Maria, ascultând povestea lui Roman. Unde este acum Valentina? În oncodispenser. De fapt, aproape nu o tratează. Așa o susțin ca să nu moară. Unde plănuiești să faci operația dacă se găsesc banii? În Moscova. Pregătește-te, hai să plecăm. Încotro? La Vasilikov. Unde altundeva. Se pare că te pregătești să ceri răscumpărarea pentru mine. Așa că o să cer acum. Dar eu. Încă să spui că îți este incomod. Cu 4 ore în urmă erai gata să mergi la pușcărie doar ca să găsești bani și, în general, aveai dreptate în felul tău, iar acum îți este incomod. Nu ai de ales și, în plus, eu voi vorbi și voi cere banii. Da, ai dreptate, desigur. În timp ce se îndreptau spre oraș, în fața spitalului numărul 4 se desfășura un adevărat spectacol. Bolnavii s-au lipit de feronerie, iar angajații care aveau o minută liberă au ieșit afară. Sub feronerie s-a așezat un adevărat ansamblu de țigani cu chitare, viori și, desigur, sovșchi. Cântau românce și dansau. Apoi, dintr-o trăsură adevărată cu cai, a ieșit un bărbat în costum cu un buchet uriaș de flori și s-a îndreptat spre spital. Vasilikov întâi, iar acesta era el, mergea să-i facă o propunere de căsătorie lui Iraida. În ultimele 3 luni, s-a decis complet că Rada este femeia pe care o căuta toată viața. A intrat în biroul ei, iar Raida stătea la fereastră, observând dansul țigănesc. Vasiu a tușit, Rada s-a întors, iar ei s-au întâlnit privirile. Iraida Solomonovna Zampel, vrei să te căsătorești cu mine? A întrebat Vasi, îngenunind și întinzându-i un buchet. Ochii Radei au strălucit misterios și fericit. Da, Vasiu Petrovic Vasilikov, mă voi căsători. Vasiu s-a ridicat, a scos o cutie cu inel și l-a pus pe deget lui Iraida. Abia s-a aplecat pentru un sărut când telefonul mobil a sunat zgomotos. Pe ecran a apărut Ivan, iar Vasiu nu a putut să nu răspundă. Da, Ivan. Tată, este o problemă. În general, vino acasă cât mai repede. Ajutorul tău este necesar. S-a întâmplat ceva? S-a întâmplat, dar nu la mine. Vino acasă. La telefon nu poți povesti. Bine, Rada, s-a întâmplat ceva acasă. Trebuie să plec. Vii cu mine? Cu tine. Dar tabăra țigănească va merge cu noi? Nu, tabăra va merge înapoi la tabăra lor. Acum mă voi ocupa de ei. Tu, între timp, pregătește-te. În acel moment, Stasia îl hrănea și îl adăpa pe Petru acasă și îl asculta cu atenție povestea lui. După o oră, Vasiu și Rada au sosit, iar Maria și Ivan le-au ieșit în întâmpinare. Tată, este o problemă. Nu știu cum te vei raporta la asta, dar oamenilor trebuie să le ajutăm. Este în puterea ta, știu. Fiica lui Petru moare, are nevoie de bani pentru operație sau o cotă gratuită pentru aceasta, timpul trece, iar Ivan a povestit povestea tânărului. Vasiu l-a ascultat pe fiul său și și-a amintit cum cu 3 luni în urmă aproape l-a pierdut. Ce nu a gândit în acea noapte teribilă, când Ivan nu a sunat înapoi, iar apoi a devenit inaccesibil. Desigur, fiule, o să ajutăm. Acum îl sun pe Oleg să văd dacă poate rezolva problema cu cota. Dacă nu, îl vom trimite pe Beliaev cu fiica lui la Moscova. Banii pentru operație îi vom trimite imediat. Aceasta nu este o problemă. Principalul lucru este să ajute această operație. Apropo, l-am văzut undeva mai devreme, dar nu-mi pot aminti unde. Îmi amintesc unde, Vasiu Petrovic.
A apărut din umbră fără să știe de unde, Petru. Este locotenentul meu. Când ne-am întors împreună din Siria, am venit la voi să ne angajăm. Dar Roman s-a răzgândit și a plecat să câștige bani la nord, a considerat că acolo vor plăti mai bine. Cum ați luptat împreună? Atunci cu atât mai mult trebuie să ajutăm. Și a sunat numărul primarului și fostului autoritate criminală Perun. Oleg, salut, este o problemă. Trebuie să ajutăm un om bun. Când putem veni la tine? Mâine? Excelent! Roman stătea în bucătărie când Petru a intrat. Văzându-le, a pus cana pe masă și a început să se ridice. Tovarăș locotenent colonel. Nu poate fi. Poate. Bună, locotenent Beliaev. Roma a fost lăsat să rămână peste noapte în casă, iar ei au vorbit toată noaptea cu Petru, amintindu-și de cei vii și pomenind pe cei decedați. Dimineața au plecat împreună cu Vasiu la primărie. Acesta i-a ascultat cu atenție și a început să sune chiar în fața lor. Băieți, nu sunt cote disponibile în acest moment, dar voi ajuta cu banii. Nu, Oleg, eu voi da banii. Acum ești sub microscop. Se desfășoară o luptă împotriva corupției, așa că sub secere ajung atât cei vinovați, cât și cei nevinovați. După 3 zile, Roman și fiica lui au zburat la Moscova. Acolo îi așteptau, operația a decurs cu succes, iar Valentina avea șanse bune de remisie stabilă. Zâmbea deja, obrașii ei erau rumeni, iar apetitul a revenit. Roman nu s-a despărțit de fiica sa, povestindu-i povești amuzante, iar puțin mai târziu, medicii i-au permis să se uite la filme și să folosească computerul. Vasiu l-a subvenționat pe Roman nu cu 2 milioane, ci mai mult, observând corect că în Moscova trebuie să trăiască, să mănânce și cine știe ce cheltuieli neprevăzute pot apărea. După 2 luni, promiseseră să-i externeze. Între timp, Vasilicovi se pregăteau de nunț. 2 la un loc. Ivan i-a făcut o propunere lui Maria, iar aceasta desigur a acceptat. Dar înainte de aceasta, locuitorii conacului au trebuit să treacă printr-un alt eveniment. Sâmbătă dimineața, după ce s-a trezit, Vasile a decis să iasă în curte, să curețe el zăpada, să respire aerul proaspăt de iarnă. S-a întins și a desfăcut umerii, iar deodată a auzit un zgomot, un fel de urlet sau hârâit. Întorcându-se, a rămas fără cuvinte. Poarta era deschisă, iar în spatele ei stătea o rândunică de dimensiuni mici. Pisica sălbatică și Vasilikov s-au privit în tăcere, apoi oaspetele cu pete a intrat încet în curte și a căscat cu toată gura sa amenințătoare. Nu putea să fugă, dar nu știa ce să facă. Se consola doar cu gândul că era evident o pisică tânără, un adolescent. După 5 minute din fericire, situația s-a rezolvat de la sine, în urma rândunicii a venit un adolescent. În curte a intrat o fată subțire cu un lesă. Maria, unde ești, curioasă? Nu vă temeți, el nu va ataca, venim din circ. Ne-am oprit lângă magazin să cumpărăm apă, iar Mars stătea în mașină. Se pare că a deschis ușa cu laba și a ieșit. Dar cum a deschis poarta, a explicat stăpâna pisicii, punându-i în același timp un ham. Vasili a respirat ușurat, iar toți cei din casă au făcut la fel, lipiții de fereastră și neștiind cum să-l ajute pe Vasili în această situație neobișnuită. După 3 minute, Stasia și Maria erau afară și, cu permisiunea stăpânei, îi mângâiau urechile și gâtul rândunicii. Aceasta închidea ochii de plăcere și mormăia încet. Și din ce circ veniți? Din cel din Novosibirsk. Suntem vecini cu voi. Mars nu este sălbatic, s-a născut la noi. Dar mama lui Silva este o fiară serioasă. Dacă ar fi intrat ea aici, Doamne ferește, nu ar fi fost bine. Dar veniți la noi la spectacol. Vă voi da acum invitații ca o compensație morală. Și, luându-le pe Maria, a plecat spre mașină. După 2 minute s-a întors cu invitațiile. Mulțumesc, a spus Maria. Și cuplul creativ, luându-și rămas bun, a plecat. Când ieșeau, s-au întâlnit cu Ivan. O, Doamne, ce este asta? O fată fără adăpost cu o pisică sălbatică va trăi cu noi? Nu mă deranjează. Maria s-a agățat de Ivan, râzând. Vasiu se uita la ei și înțelegea că a făcut totul bine în viață. Altfel, acum totul ar fi fost diferit.
Căci copiii plătesc nu doar pentru păcatele părinților, ci primesc și bonusuri de la soartă pentru faptele lor bune. După o săptămână, Marseille a întâmpinat două nunți. Vasilikovi au închiriat complet restaurantul, iar în mijlocul petrecerii, Petru s-a apropiat de Anna Vasilievna, care discuta cu o vecină de masă, și a strigat direct în urechea ei: "Ahnca, vrei să te căsătorești cu mine?" Aceasta a sărit de pe masă. "Și știi ce? Mă voi căsători. Aceasta va fi răzbunarea mea teribilă asupra tuturor reprezentanților sexului masculin," a spus ea și l-a îmbrățișat pe hoțul matur. Roma și Valentina, așa cum promiseseră, au fost externați după o lună și s-au întors acasă. Vasilikov i-a oferit o slujbă bună într-una dintre companiile sale. Viața a continuat în ritmul ei, iar din fericire în vremurile noastre dificile se întâmplă minuni și există oameni fericiți.